Testarea și angajarea bărbaților. Angajați bărbați care discern binele de rău în fiecare situație și aleg în mod natural binele. Lăsați-i să facă treaba care poate crește profiturile, poate răspândi prosperitatea și poate rezolva problemele. Numai el este demn de încredere, cel care deține pe deplin aceste patru calități: bunătate, inteligență, siguranță și lipsă de lăcomie. Deși au fost testați complet, mulți bărbați reacționează diferit la condițiile de muncă. Munca ar trebui să fie încredințată oamenilor pe baza cunoștințelor și a seriozității lor și nu pe legături de afecțiune. Luați în considerare munca, alegeți muncitorul, calculați timpul cu grijă, apoi începeți. După ce ați decis, acest om este calificat să facă această lucrare în acest fel, lăsați-l în pace să o îndeplinească. După ce ați decis ce muncă îi se potrivește unui bărbat, atribuiți-i o funcție potrivită. Bogăția îi se ia persoanei care refuză să accepte prietenia informală pe care lucrătorii săi doresc să o împărtășească cu el. Angajatorul ar trebui să verifice zilnic conduita personalului său. Dacă ei nu se rătăcesc, lumea nu se va rătăci.